Salut toată lumea! Bună! Noi suntem Rebecca, adică eu sunt Rebecca, și e mama. Eu sunt Oana. Iar acesta este contul nostru de YouTube. Vă invităm în aventurile cu gaming, în care mama face prostii. Sau, cum îmi place mie să zic, cum nu știe mama să joace. Sau așa, o să postăm, bănuiesc, în majoritate în weekenduri, deoarece eu sunt la școală. Și atunci am timp să încarc. De asemenea, Nu-i pa? Nu-i pa. De asemenea, niște jocuri care ne plac nouă sunt Goat Simulator, Da. mai nou Atom Fall și Minecraft și Roblox și mai multe și sunt mari jocuri care putem juca. Există variante de jocuri mult mai vechi pe care mulți dintre voi ar dori să le vadă. Cum ar fi jocuri din alea care pe vremuri în care te băteai la arcade, care le putem juca. Vă rugăm să vă abonați și să dați un like, ne-ar ajuta foarte mult, mai ales că suntem la început. Și pentru alte întrebări, scrieți-ne în comentarii. La revedere!